Bună ziua tuturor, de aici din studioul de podcast ionuțjarca.ro din Oradea. Vom începe să vorbim pentru următoarele 30 de zile, în fiecare zi, cu o invitată specială, cu Kinga Sebeștean. Va fi un podcast care se numește sugestiv Drumul spre 50 și o să vedeți mai multe detalii pe parcursul podcasturilor pe care le vom posta începând de astăzi. Kinga, am pentru tine, în primul rând, bine ai venit. Sper că îți place studioul, da, sper că te simți confortabil. Este extraordinar, e și cald, e frumos. Așa, liniște. Liniște, așa. foarte frumos. Cum ești mulțumesc. Astăzi am dormit bine, pot să zic. Excelent. Anul ăsta a fost foarte greu pentru mine, nu prea am dormit, dar azi sunt fresh și sunt pregătită să vă împărtășesc tot ce vreți să știți despre mine. Am înțeles. Uite, am 20 de întrebări fulger, dacă le putem spune așa, pentru tine. Și începem cu prima, ca să nu întindem prea mult așteptările. Cine ești tu? Sunt o femeie simplă, pozitivă, care în 30 de zile o să facă 50 de ani. Mulți înainte. Mulțumesc. Asta mi-a răspuns la a doua întrebare, vârsta pe care o ai. Așa că mergem mai... 30, nu, hai să spun, mă simt jumate 25 de ani. Vârsta biologică? E bine așa? Da. Vârsta biologică e mai puțin decât 25 de ani. Am înțeles. Mulțumesc. Foarte bine. Unde te-ai născut? De unde te tragi tu, de fapt? M-am născut în Vlăhița, lângă Mercuriaciuc. Părinții mei sunt din Merești, într-un sat micuț frumos, în județul Harghita. După care ne-am mutat în Mercuriaciuc, acolo am început și grădinița și școala. Și când te-ai născut? 1973, așa. 25 ianuarie, ora dimineață la ora 8 și 45 de minute. Așa se explică energia ta, da. Ești făcută să mergi toată ziua, ca o locomotivă. Perfect. Da, mai știi și câte kilograme aveai? Da, 3 kg 680. Bravo, da. Super fain. Copil normal. Părinții tăi, unde stau? Părinții mei, tata a murit din păcate acum 26 de ani, când eram gravidă cu fiul meu. Mama stă în Mercuriaciuc, e sănătoasă, frumoasă la vârsta ei. Mă așteaptă să mă duc la ea să petrec Crăciunul cu ea. Sărbătorile, da, că tot vin. Frați, surori, ai? Sora mea e mai mică cu 5 ani, Jujo, stă în Anglia, are un iubi frumos și un copil extraordinar, Conrad. Vă vizitați des? Da, foarte des mă duc la ei, ei vin la mine, deci avem o relație faină. E fain când îți ții așa apropiat. Frați? Frați nu am. Frați nu ai, doar decât o soră. Trebuia să fiu băiat, după cum se vede. Da. M-au așteptat să fiu băiat. Așa, bine. Dincolo de partea asta care se trage de la mama și de la tata, soț? Soț, da. Primul, au fost mai mulți. Iubirea cea mai mare, fostul meu iubit, ne-am cunoscut la 18 ani, am 2 copii frumoși cu el, am divorțat după 13 ani, numărul ăsta de 13 și 3 e ceva interesant în viața mea. Deci după 13 ani am divorțat și ne-au ieșit hârtiile de divorț 13 februarie. Îți dai seama? Te învârți în jurul cifrei de 13. Da, nu mă pricep foarte mult la numerologie și la partea asta, care acum văd că ia amploare, dar se leagă ceva acolo la tine. Se leagă foarte mult și uite, când am făcut în Oradea Guinness-ul, pe 13, la ora 13, 1300 de oameni, după care acum stau într-un apartament în Prima, dacă pot să spun că e în Oradea, un loc extraordinar, recomand. Și la un moment dat mă uit, și 1003. Deci, 1003. Mă duc în Canada la fiul meu și stă în 1013, apartamentul 1013. Deci este ceva. Și până la urmă 13 ăsta este cu noroc sau e cu ghinion? Să știi că e cu noroc. Atât a fost scris pentru noi, au fost 13 ani foarte frumoși, avem o relație frumoasă și acum de prietenie, ținem legătura. Da, cum să nu mă duc la ei. Anul trecut, de exemplu, ziua noastră, că el e din 3 februarie, am sărbătorit împreună.
familiile împreună, soția, copilul lui, deci avem o relație foarte frumoasă. Păi și tu ești vărsător, din Da. câte îmi dau seama, nu? Da, eram vărsător, îți dai seama, deci nu cred că merge vărsător cu vărsător. Sunt oameni cu multe idei. Da, Mă știu și și după foarte mine. puternici. Și tu ești vărsător? Da, am nevoie de libertate, știi? Da, da. Și de creație, ca să pot să creez. Da, dar acum am o relație mai bună cu el decât... Deci ai că ai 2 copii cu Am 2 cu copii, da. fostul soț. Da. Alți copii? Nu am alți copii. Am înțeles. Dar copiii sunt mari acum. Sunt Da, pe fiica mea picioarele are lor. 29 de ani Mulți înainte. și fiul meu 26. Am înțeles. Frumos, frumos. Și ai și nepoți? Am un nepoțel de 2 ani, Zador, un băiat extraordinar, un băiețel extraordinar. Deci ești da. bunică. Da, sunt bunic. Ah, ce tare ești, bravo. Bine, și în afară de primul soț, mi-ai spus că el e soțul tău. da. Alte relații, hai să vedem. Pe unde ai mai... Ok, hai să număr. Hai că tu ești plimbată, 5. ești plimbată prin lume. Da, și să știi că am făcut relații prin lume. Din cauza asta, cred că am găsit 5 bărbați extraordinari, 5 experiențe faine. Deci nu sunt 13. Nu sunt 13, sunt 5. 5, deci el de 13 ani, el fiind polonez, german, maghiar, Așa. al doilea 8 ani, un ungur, pur ungur, după care 4 ani în Germania cu un grec. În Germania cu un grec. Da, da, E o combinație interesantă acolo. da. După care 4 ani cu un scoțian în Spania. Cu el am fost și logodită. Ăștia veneau din anumite părți, când veneau în alte părți și vă mutați în altundeva sau cum? Că Nu. Cum ai zis, prin călătoriile mele m-am întâlnit și a ieșit o poveste frumoasă cu fiecare. Mă bucur. Pentru că toți au fost extraordinari, cu toți țin legătura, cu toți am o prietenie frumoasă. Degeaba aud că nu se poate ca să ai o relație de prietenie după ce divorțezi sau chiar se poate. Se poate, uite. Se poate. Și eu sunt divorțat și mă înțeleg foarte bine cu fosta soție. Și ai și copii. Am și un copil cu ea, sigur. Și e o relație de prietenie care până la urmă duce mai departe lucrurile. Adică se poate. Dar n-ai cum să nu ai o prietenie. E în momentul în care se distruge practic o relație, o căsătorie, e păcat să pierzi tot. Adică măcar să rămână relația de prietenie, vorba aia. Când te întâlnești măcar să te saluți, nu? Da, dar ai ce să vorbești, Pe tine trebuie să te ferice vorbești. că te întâlnești cu, cu Exact. legătura. Da, dar trebuie să discut despre copii cu el, de exemplu. Exact. Dar nu numai. Avem amintiri, deci nu se poate șterge cu buretele așa ușor. Da. Dar se poate șterge amintirile neplăcute la care ai ajuns acolo. Deci noi nici nu mai avem nimic de, Poți să le lași de în urmă, reproșat. poți să le lași în urmă și cred că asta este și cheia succesului și mai ales pentru tine, care ai știut să mergi mai departe și să lupți în continuare pentru ceea ce Da, și cu fiecare ne-am înțeles. Nu merge bine. pentru că nu din cauza relației, din cauza distanței sau din cauza business-ului. Pentru că eu fiind aici în România, fiecare în altă țară, deci nu se putea. Era greu. Și am călătorit foarte mult, n-am avut cum. Aici și vreau să ajung ca și următoare parte a întrebărilor, dacă lăsăm partea asta de personal în urmă, partea profesională, care a fost primul tău job? Primul meu job? Stai să mă gândesc. După ce am terminat școala, am fost educatoare. În România? Da, în Mercuriaciuc. Ok. Educatoare într-un sat micuț. De acolo m-au repartizat în Mercuriaciuc. Paralel, că totdeauna, cum spun românii, am fost descurcăreață și sunt descurcăreață. Consider că sunt descurcăreață. Am predat engleză în grădiniță. După care, din hobby, având copii mici, toată lumea știe cât de ocupat, deja am uitat, dar 13 ani am fost casnică, am fost soție.
mă trezeam dimineața sau nu dormeam noaptea, găteam, că mulți mă întreabă, tu poți să gătești? Normal că pot să gătesc. Trebuia să gătesc 13 ani, soț, copii, normal. Și mi-am făcut un program în care dimineața de 3 ori pe săptămână mă duceam să predau aerobic sport pentru mine. Am făcut din hobby. Deci am avut 3 joburi la un moment dat. Dimineața, după ce am lăsat copiii la grădiniță și școală, m-am dus la sport, după care grădiniță și engleză în grădiniță, în care este foarte interesant pentru că am făcut un trend atunci în Mercuraciuc, 20 de minute engleză la copii. Cântece, poezii, dacă vrei poți să-ți cânti și acum. Pe asta se întâmpla cu mulți ani în urmă. Da, asta a fost primul meu job, da. Pe vremea aia nici nu cred că se punea problema nu era ca deloc. Și mentalitate să faci 20 de minute, adică făceai ora sau nu o făceai. Bravo! Atunci nu era trend. Înțeleg de unde vine partea asta de a face lucrurile mai departe și de a împinge lucrurile și energia pe care o ai tu. Aia cred că ai avut-o întotdeauna. Mă încarc cu oamenii din jurul meu, trebuie totdeauna să fac ceva, nu urăsc să mă plictisesc. Cred. Ai zis că a fost primul job. Da, ai mai avut și un al doilea. Al doilea job... Și un al treilea? Se termină Hai imediat. să vedem. Se termină imediat. Al doilea job s-a desfințat orfelinatul mare din Șumul Leuciuc și fosta mea soacră a lucrat acolo. Noi am vizitat foarte des și ne-am împrietenit cu copii de acolo. Și erau 11-12 copii la care țineam foarte mult. În duminicile le luam acasă, le duceam în vacanțe și atunci când s-a desfințat orfelinatul, m-am hotărât să fac un orfelinat mic în casa unde am locuit și câțiva ani eram mama lor. Deci aveam 11 copii orfani, băieți, și copii mei. A fost o perioadă foarte frumoasă, dar foarte, foarte încărcată, pentru că dimineața lucram la grădiniță, după masă fugeam la orfelinat și seara mai am și predat. Niciodată nu m-am lăsat de programele mele personale, adică sport, să mă mențin în formă și fizic și psihic. Aveam nevoie de relaxare și pentru că nu aveam altcumva, asta era o metodă, o modalitate foarte, foarte, foarte tare. Deci totdeauna sportul era acolo undeva ascuns, la care pot să spun că la toate joburile pe care, despre care ți-am povestit, sportul era acolo care m-a ținut în formă și sunt aici. În vânzări ai lucrat vreodată? În vânzări am lucrat foarte puțin. E o foarte modă puțin. acum. Așa, adică. Da. Nu, atunci m-a căutat cineva din Mercuraciuc ca să lucrez în imobiliare, tocmai pentru că eram un vânzător foarte bun. Ai energie. Am energie și pot să conving pe oricine. M-am gândit. De-aia te-am și întrebat dacă în vânzări ai lucrat, pentru că... Este foarte important și în vânzare să arăți bine. Deci degeaba, eu acum, dacă ajungem acolo, nu poți dacă să mă întreb... ceva cuiva dacă aspectul nu e ce trebuie. Deci, tot timpul trebuie să fii aranjat. Deci, nu sunt de acord dacă spune cineva că nu este important să arăți sau să te simți bine în pielea ta. Nu, asta cred că este prima. Cel mai important lucru să ai un succes. Dacă tu nu ai încredere în tine... Să te simți tu bine în pielea ta, să mă îmbrac. Normal, sunt femeie, îmi place să mă îmbrac. Dar este foarte important prima impresie când te întâlnești cu cei care vor să cumpere apartament, de exemplu. Vânzare apartament. Deci, da, corect. Am vândut foarte multe apartamente, să știi. Și cum te-ai lăsat? Te-ai dus tot către sport? Pentru că tot era sportul lângă... Pentru că ai avut așa, deci ai fost educatoare. Da, și sport. Ai fost lector. Ai făcut din hobby instructor de sport, da? Programul acela de 20 de minute. Ai avut un orfelinat pe care trebuit să-l manageriezi. Te-ai dus în imobiliare și
Tot la sport ai ajuns, înțeleg. Tot sportul era acolo în spate care m-a ajutat foarte mult. Tu în prezent ai Fit Jumps-ul, practic. Da, Cargo firma Jumps-ul. mea am înființat în 2007, când lucram 15 ani. ca în vânzare în apartamente. Ai făcut-o în paralel. În paralel, mă duceam în străinătate să învăț mai mult sau să mă relaxez prin sport. Așa că din Miercurea Ciuc mă duceam în Ungaria, mă duceam peste tot în lume ca să văd ce este noutate în fitness. Și acolo m-am întâlnit cu acest sport minunat care m-a marcat, să zic, a marcat viața mea. În 2007 am deschis firma Fit Jumps. Era o perioadă în care am predat în Miercurea Ciuc, eram în vânzări, eram și în grădiniță, deci trebuia să mă hotăresc ce fac acum. Și pentru că era foarte important pentru mine ca să stau cu copii, m-am hotărât să fac numai sport. Așa am cerut bani ca să-mi aduc primul transport de ghete și 3 ani de zile tot am reinvestit. Așa am început să mă dezvolt prima dată în Miercurea Ciuc. După ce am terminat și am făcut o echipă foarte mare în Miercurea Ciuc, m-am dus în București, am deschis o sală de Cargo Jumps și de toate felurile. Și cum ai ajuns în Oradea? În Oradea? În Oradea am venit în 2018, când... Adică de la București la Oradea, Da, este de un la drum lung. capitală la periferie Da, este un drum foarte lung. sau provincie și mai ales în celălalt capăt de țară. A fost o schimbare foarte frumoasă, ca schimbările pe care m-ai întrebat. Fiecare schimbare, fiecare pas a fost frumos, nu regret absolut nimic, dar să vin în Oradea a fost, cred că, punctul pe I. Am făcut un eveniment, de fapt fac în fiecare an, pe 15 martie am declarat Cargo Jumps pentru viață, când adunăm bani pentru copii bolnavi de cancer. Și m-a văzut doamna doctor Olivia Ligia Burtă din Oradea și m-a sunat că erau la universitate 2 fete cu leucemie. M-a sunat să vin să ajutăm. Am început să organizăm, între timp a murit, din păcate, una dintre ele, dar noi am rămas prietene, am povestit despre ce fac, ce planuri am în viitor și ea a fost care a zis: hai în Oradea, hai să facem studiu, că este interesant, și am rămas aici. În 2019 m-am hotărât să rămân aici. Am înțeles. Tu acum locuiești în Oradea. Adică sau unde te pot găsi oamenii? Da, m-am mutat în Oradea, nici nu vreau să plec în Oradea, de aici călătoresc peste tot. Îmi place că avem aeroport, drumuri, pot să ajung oriunde vreau, autostradă. Noi. Da. Spre vest. Da. Dar apropo, tu cam în câte țări ai fost până acum? Apropo de drumuri. Mulțumesc prima oară pentru acest sport minunat, că datorită sportului am cunoscut o grămadă de oameni faini în lume și am fost invitată, trebuie să calculez, cred că n-am fost unde n-am fost. Am avut, înainte de pandemie, în fiecare lună, săptămâna am fost în 2-3 țări. Deci dintr-o țară în săptămână. Wow. Deci excelent. unde n-am fost? Zi-mi unde n-ai fost. Și unde vrei să ajungi? N-am fost unde ai vrea în să ajungi? Brazilia, da, mă duc în Brazilia. Pe vestita plajă, mă gândesc da. că vrei să ajungi, nu? Australia n-am fost. Și mai sunt câteva țări care încep un nou proiect medical pe ghete și o să fiu în viitor
pregătiți-vă că am planul, nu vreau să spun totul, Ok, pentru că avem ok. și alte podcasturi. Urmează care, încă 29. Da, așa să e. fie un alt podcast unde mă întreb unde vrei să ajungi. Tu în prezent locuiești în Oradea, de aici Da. că călătorești peste tot. Depozitul este în Oradea sau unde este depozitul? De unde? Da, Sau depozitul- unde este sediul? Sediul este în Miercurea Ciuc. Ok. Filiala Oradea se ocupă cu distribuția ghetelor în 5 țări. Trimit ghete în deci România, Bulgaria, Suedia, Serbia, Croația, dar mai trimit și în alte țări unde nu sunt distributori. Și depozitul este în Calea Aradului, aici în Era Park, Acolo, aproape am de tine. înțeles. Da. Acolo e și biroul nostru. Câți angajați ai momentan? Poftim? Câți angajați ai momentan? 8. 8. Cu contabili, manageri, designeri, Așa, sales manager, da, 8 suntem. 8 sunteți. Și reușiți să faceți față comenzilor? Nu totdeauna. Nu totdeauna. Nu. Puteam să fac podcasturile singură, dar aici cu tine, deci am nevoie, poate facem o colaborare Mulțumesc mai de lungă, încredere. pentru că ai văzut că am amenajat și o sală în depozit pentru poze, Filmări. dar nu avem timp, deci Da. trebuie să am un Cred că timp. Ionuț Jarca în viața mea. Cred că timpul este unul dintre factorii de succes în orice afacere până la urmă. Când îl ai, merge bine. Când nu îl ai, e nasol. Da. Ultima întrebare pentru acest podcast. Cum te simți aproape de cei 50 de ani? Dar ce înseamnă 50 de ani? Bine, mi-a trebuit un an ca să accept că o să fie cifra asta 5-ul în față, dar acum aștept cu brațele deschise. Am avut un 50 de ani extraordinar. Da, extraordinar. Știi cum e? Numai când te gândești că ai avut atât de multe experiențe faine în viață, știi? Și legat de cifra 13, și legat de toate călătoriile, și Extraordinar. legat de tot ce, practic ai reușit să faci tot ce ți-ai dorit în viață. Tot, am fost soție, am fost mamă, am gătit, cum ți-am zis, am călătorit, nu mă trezesc dimineața la 7, fac ce vreau când vreau, extraordinar. Ești o femeie de succes. Nici nu visez, nici nu, dacă ar trebui să fac din nou la fel, aș face exact așa. Pentru că a fost extraordinar. Și aștept cu brațele deschise pentru niște planuri mai frumoase. Așa, pe care le dezvăluim în Exact. următoarele episoade, da? Și vreau ca generația mea să înțeleagă că vine o eră, vine o perioadă și mai frumoasă, numai să fim pozitivi, să Optimiști. facem sport, optimiști, să facem sport pentru că vreau să arăt tuturor ce important este nu numai să vorbim că sport de 3 ori pe săptămână. Așa arăt făcând sport din... Deci fiica mea avea 3 ani când am început să fac sport de 3 ori pe săptămână sau mai mult. Deci ce important este să încep din timp. Adică dacă aveți copii, să motivați să înceapă din timp. Deci nu este un fashion, nu este un... că acum curge și din robinet să faci sport și să mănânci sănătos. Da, ca să te menții și să arăți la 50 de ani sănătoasă, tânără, trebuie să începi din timp. Și să te menții. Cum să te menții fără Practic e un stil de viață. operații estetice și fără alte chestii, că nu am. Nu trebuia, pentru că acolo am avut totdeauna sportul care m-a ajutat foarte, foarte mult. Și vreau să motivez pe toți cei care mă ascultă și ne-au ascultat azi, că este o vârstă foarte frumoasă și să așteptăm cu brațele deschise. Am înțeles. Ea este Kinga Sebeșten. Vă rugăm să rămâneți alături de noi pe canalul ei. Urmează alte sfaturi minunate ca
știți cum e, măcar un sfat din fiecare podcast dacă îl luați acasă, sunt convins că veți avea o parte din energia pe care Kinga o are și de care radiază și astăzi. Mulțumim mult de tot! Mulțumesc!